Valul de refugiați din Europa nu mai este o problemă atât de străină. Cu peste 380.000 de migranți ce au venit doar din luna ianuarie acestui an, acest subiect a devenit destul de cunoscut în toate țările europene și nu numai. Cei mai mulți dintre aceștia aleg să se ducă în țările mai puternice economic, pe primul loc fiind Germania, urmată de Franța, Italia și Suedia, Italia și Grecia fiind poarta de intrare în Europa. În drumul lor traversează Serbia, unde au fost amenajate mici tabere în care se pot odihni și amâna stresul care îi așteaptă, însă doar pentru puțin timp, găsindu-se din nou pe un drum necunoscut, un drum care le va fi întipărit în memorie pentru totdeauna. Majoritatea refugiaților vin din țările Orientului Mijlociu, cum ar fi Afganistan, Siria, Irak, Iran, dar și din Africa, conflictele de acolo fiind cauza majoră pentru emigrare. Războiul civil, atmosfera din aceste zone și sentimentele pe care sunt obligați locuitorii să le trăiască, îi forțează să lase totul în urmă și să caute un loc mai bun pentru ei și familiile lor. Totul spre a avea un viitor cum își dorește fiecare dintre noi, ferit de războaie și departe de trecutul întunecat prin care au trecut. Pentru acești oameni, de 4 ani soarele nu răsare fără zgomotul cruzimii, al armelor descărcate în gol și al imaginilor pline de sânge la care copiii, încă de la vârste fragede, sunt expuși, fiind în pericol să fie uitați și care pot deveni într-o fracțiune de secundă o generație pierdută. În urma propunerilor, 160.000 de solicitanți de azil vor fi distribuiți în țările Uniunii Europene, în limita cotelor obligatorii ce le sunt impuse, iar în ceea ce privește calcularea cotelor de refugiați pentru fiecare țară în parte, se va avea în vedere 40% din produsul intern brut al fiecărei țări, 40% populația ei, 10% rata șomajului și 10% numărul de refugiați deja găzduiți. Astfel, Germania este plasată în prima linie, urmată de Franța și Spania. Numărul de refugiați pe care ar fi România în stare să-l suporte nu este încă sigur, însă cert este că vom fi nevoiți să ne pregătim pentru orice. De asemenea, dacă aceștia hotărăsc să rămână după ce trec de granițele României, pot dobândi dreptul de ședere temporară sau permanentă, conform condițiilor stabilite de legea pentru cetățenii străini, fiind reglementate de asemenea și drepturile și obligațiile acestora. Orașului Galați nu îi sunt necunoscute aceste probleme, confruntându-se de ceva timp cu micul val de imigranți, un val care va avea să crească în curând și care va aduce cu el noi responsabilități, aici fiind unul din puținele centre din țară care îi găzduiește pe acești oameni și care face tot posibilul să le ofere un cămin prielnic. Bună ziua! Suntem alături de domnul Hurduc, directorul adjunct al Centrului Regional de Cazare și Proceduri pentru Solicitanții de Azil. Domnule Hurduc, de cât timp aveți funcția de director adjunct al acestui centru? Din 2007. 2007, deci am aproape 8 ani de zile. Ne puteți descrie dumneavoastră cum decurge o zi normală de muncă la centru? Este simplu treaba. O zi normală de lucru, având în vedere faptul că acest centru este structurat pe mai multe compartimente, fiecare începe activitatea cu problemele care le au urgente pe ziua respectivă. În ceea ce privește partea de refugiați, o zi normală de lucru începe cu primirea solicitanților de azil, cu amprentare, fotografiere, introducere în baza de date a Uniunii Europene și mai departe pentru întocmirea chestionarului, merge cabinetul medical pentru efectuarea controlului medical și celelalte activități care urmează după această prima activitate de primire a solicitanților de azil. Efectuarea interviului, cu elaborarea hotărârilor, cu reprezentarea intereselor instituției în instanță. Ce condiții trebuie să îndeplinească un refugiat pentru a-i se accepta cererea de solicitant de azil? Deci un solicitant pentru a primi azil sau o formă de protecție în România este necesar să îndeplinească condițiile prevăzute din legea azilului. Depinde. Pentru fiecare în parte se analizează motivele pentru care a solicitat azil și în funcție de motivele pe care le are, în conformitate cu legea azilului, legea 122 din 2006, îi se acordă sau nu o formă de protecție. Ce drepturi și ce obligații au solicitanții cât timp stau în centru? Trebuie să spunem că solicitanții de azil nu trebuie să stea neapărat în centru. Deci nu au obligația de a sta neapărat în centru. Pot să-și stabilească domiciliul și în afara centrului. Este un centru deschis
Și atunci ei pot să-și stabilească domiciliul ori în centru, pe baza unei cereri de azil, de cazare și ajutor material, dacă nu dispun de fondurile necesare pentru întreținerea lui, sau pot să-și stabilească domiciliul în afara centrului și atunci se prezintă de fiecare dată la centru când sunt chemați pentru continuarea procedurii de azil. Cât timp pot să stea refugiații în acest centru? În acest centru, refugiații nu au un termen limită. Vin, depun cererile de azil, se procesează cererea de azil, nu obțin o formă de protecție în centru, o formă de protecție care să fie acordată de către ofițerul de decizie, atunci se pot adresa instanței și în funcție de termenele pe care le are la instanță, la judecătorie, la tribunal, atunci procedura de azil poate să fie mai lungă. Și deci se poate prelungi din două motive. Din cauza termenelor care sunt între ele și al doilea motiv ar fi identificarea unor traducători care să ne ajute să ne sprijine în instanță. De câte știm noi, de curând au apărut noi refugiați. Cum sunt ajutați să se integreze aici? E mai greu acum, ultima perioadă este mai greu, pentru că până în luna iunie am avut sprijin din partea unor ONG-uri care efectuau niște diferite proiecte în centrul nostru. Proiecte care, în special, care se desfășurau încet pe consiliere socială, pe învățarea limbii române, pe consiliere psihologică, începând din luna iunie, odată cu sistarea proiectelor europene, este mai greu. Norocul nostru este că nici nu avem un număr mare de solicitanți de azil prezenți în centru sau care au solicitat azil la centrul nostru Galați. Din câte știm, ei sunt destul de reticenți. Dar care ar fi cel mai mare impediment care intervine cu noi? Diferența de cultură ar fi una, diferența de limbă ar fi a doua problemă și al treilea, consider eu că interesul lor este de a nu rămâne în România și de a-și continua traseul mai departe. Și atunci, orice informație care ar putea fi furnizată de către ei, ar putea să ducă gândesc ei, cred că așa gândesc ei, că ar putea să ducă cumva la împiedicarea procedurii de azil sau împiedicarea de a obține o formă de protecție. Sunt lucruri total greșite, pentru că noi realizăm interviurile și aflăm toate problemele pe care le au ei și în funcție de problemele pe care le au ei și în funcție de legea azilului îi oferim sau nu, acordăm sau nu o formă de protecție în România. Mă gândesc că există probleme și între ei, ca și solicitanți. Cum reușiți să le temperați? E mai greu, dar reușim. Avem personal calificat, avem sprijinul voluntarilor, putem să le rezolvăm pe toate. Dar este destul de greu, pentru că sunt și persoane care sunt agresive. E foarte greu. Trebuie foarte multă discuție cu ei, trebuie foarte multă consiliere, să-l facem pe om să înțeleagă care este rolul lui aici, care sunt drepturile și obligațiile pe care le are și că nu îi se poate întâmpla nimic rău atâta timp cât stă în centru sau pe teritoriul României. Din experiența dumneavoastră la centru, cum ar putea cineva din exterior, ca noi, să-i ajute pe refugiați? Simplu, cu o cerere adresată conducerii centrului, ajutoarele care s-au acordat până acum, ajutoare care constată în diferite obiecte de îmbrăcăminte, nu a mai trebuit nicio cerere scrisă către conducerea centrului. S-a oferit ori direct, ori ONG-urilor, a mai fost nevoie de hrană și atunci tot la fel, tot prin ONG-uri direct sau chiar prin noi direct la ofițerul de serviciu a fost repartizate sau chiar de persoanele respective au fost repartizate direct persoanelor care aveau nevoie.
În momentul actual știu că refugiații au devenit o problemă, ca să spun așa, pentru Europa, din cauza numărului foarte mare. Și ținând cont că foarte multe țări europene, cum ar fi Germania, Anglia și altele, le resping cererile, aceștia normal că se îndreaptă către alte țări, cum ar fi România. Credeți că România este pregătită pentru valul de refugiați? În Canada nu putem să fim siguri de acest lucru. Cert este că în ultimul timp a devenit un fenomen. Până în prezent, România, toate solicitările de azil care au fost în România au fost procesate așa cum trebuie, fiecare cerere în parte, a fost analizată. Este greu de spus ce se va întâmpla cu acest exod de persoane. Dacă se va continua, nu știm. Deocamdată noi suntem pregătiți, centrul nostru este pregătit pe plan local. Avem posibilitatea de a oferi pe lângă locurile de cazare din centru. Considerăm noi că pe plan local reușim să facem față unui număr mai mare de persoane. Din câte știm noi, marea majoritate a refugiaților preferă să părăsească țara și să se stabilească în altă țară din Uniunea Europeană. Sunt însă refugiați care preferă să se stabilească aici, în România? Sunt și refugiați, persoane care, după ce obțin o formă de protecție, vor să rămână în România. Unele persoane au posibilități financiare și pot să-și dezvolte afaceri pe plan local aici în România, sau pur și simplu au diferite profesii cu care pot să trăiască sau pe care le pot exercita aici la noi în România. În încheiere, vă rugăm dacă ne puteți povesti cazul unui refugiat. Am avut un caz care, zic eu, așa mi-a rămas la inimă, un caz Paul Odero îl chema, care chiar s-a integrat la noi în orașul Galați. I s-a oferit un loc de muncă, i s-a oferit o garsonieră. Garsoniera era primită de la societatea respectivă, de la Unicom. Lucra ca ferar betonist până când societatea a dat faliment. A intrat în insolvență, s-a închis. Da, stând în acel centru, în acel cămin al societății respective, nu a putut să-și mai plătească datoriile și a fost eliminat din căminul de nefamiliști. A căutat un alt loc de muncă unde a lucrat mai multe luni, chiar un an și ceva, dar după aia s-a închis și acea societate și a fost nevoit încet să-și caute de lucru în altă parte. Acum am găsit un loc de muncă, am identificat un loc de muncă în Galați, dar e destul de greu pentru că nu-l mai găsesc. Era un om destul de liniștit și dornic de a avea un loc de muncă, dornic să se integreze în societatea românească. El a avut așa un altfel de comportament și mi-a intrat la inimă. Da. Însă drumul pe care îl parcurg nu le este întins ca un covor roșu. Deseori, refugiații sunt nevoiți să meargă pe jos sau să vină pe mare, cu o barcă în care sunt înghesuiți în niște condiții vitrege mai mulți decât ar trebui, aceasta fiind și unul dintre motivele pentru care nu mulți ajung la destinație. Această cale pe care o parcurg este destul de aspră, intervenind de o nevoie mai mare de apă și hrană, necesitate care, din cauza resurselor limitate, nu le poate fi asigurată în totalitate. Aproximativ 3.000 de persoane s-au înecat în Marea Mediterană anul acesta, încercând să ajungă în Grecia sau Italia, conform Organizației Internaționale pentru Migratori, și încă foarte mulți se află în pericol. Ajunși la țărm, primul pas pentru schimbare este făcut, însă scopul pentru care fac asta este încă departe. Nevoia de a se adapta îi împinge să învețe limba și cultura țării respective, trăind uneori cu gândul că, dacă nu reușesc, vor fi respinși și abandonați la marginea societății, într-un lac al uitării, care seacă din ce în ce mai mult și care, la un moment dat, va ajunge să fie doar un loc în care cândva exista speranță. Însă, în același timp, le poate fi întinsă o mână care îi poate trage pe calea potrivită, o mână care pentru noi poate nu înseamnă atât de mult, dar care pentru ei semnifică salvarea.
Orice fel de produse, de la îmbrăcăminte până la alimente, le sunt de mare ajutor, centrele de refugiați din țară încercând să le asigure necesarul de care au nevoie, însă nu mereu reușesc. De aceea, ajutorul venit din partea noastră, a cetățenilor, le-ar fi foarte folositor, gândindu-ne că, la urma urmei, oricine ar putea fi în situația acestor oameni, oricine ar putea ajunge să piardă mai mult decât ar fi crezut, însă cu siguranță nu oricine s-ar fi ridicat după o asemenea lovitură din partea vieții. În urmă cu 4 luni, pornind de la o inițiativă simplă, Solidaritatea, alături de 2 profesori hotărâți și de câțiva colegi muncitori, am inițiat un proiect de voluntariat care avea scopul de a ajuta pe acești oameni, de a le ușura, în limita posibilităților, drumul pe care îl mai au de parcurs. Proiect cu începutul în mai și sfârșitul în octombrie și cu activități directe desfășurate cu solicitanții de azil în intervalul iulie-septembrie, a avut un impact pozitiv asupra acestora, iar în ciuda barierelor lingvistice care interveneau în cazul unora, am reușit să ne înțelegem, urmând ca, datorită orelor petrecute pentru a le preda noțiunile de bază ale limbii române, engleze și germane, să aflăm mai multe despre poveștile și viziunile lor pentru viitor. Bună ziua! Suntem alături de Patrick Simona Denisa, voluntar în cadrul proiectului Solidar cu cei de lângă noi. Bună ziua! Bună, Ali! Bună, Denisa! Denisa, de ce te-ai implicat în acest proiect? Să fiu sinceră, m-am implicat în acest proiect pentru că mi s-a părut ceva diferit. Până acum, de fiecare dată, când auzeam de un proiect, era vorba despre a face voluntariat la un orfelinat, la un azil de bătrâni sau în alte locuri. Și am vrut să încerc ceva diferit, ținând cont că avem și centrul de refugiați în Galați. Mi s-a părut o idee foarte interesantă. Cum te-a marcat această experiență la centru? Să fiu sinceră, m-a marcat ospitalitatea oamenilor de acolo. Au fost foarte deschiși față de noi, chiar nu mă așteptam. La început credeam că o să fie reticenți, că o să considere că suntem doar niște copii care vin, fac voluntariat, își iau diploma și după uită tot în legătură cu ce s-a întâmplat, cu poveștile lor. Dar ei au fost foarte deschiși și au părut să ne aprecieze munca. Să înțeleg, te-ai cu prieteni. Da, adevărul e că am prietenit cu cei de la centru, în sensul că au fost foarte deschiși, am mâncat împreună după activități și chiar ne-am apropiat. Ați gătit? Da, am gătit împreună. Am avut ocazia să degustăm niște preparate arabice, iar noi le-am gătit niște preparate românești, ciuperci umplute, pizza, tiramisu. Dacă ai putea, ai face ceva diferit pentru acești oameni? Să fac ceva diferit. Sincer, aș vrea să-i ajut mai mult pe acești oameni. Chiar acum o să avem o strângere caritabilă împreună cu mai multe licee în care încurajăm elevii de la liceele respective să doneze mâncare, haine, chiar și bani, pentru că respectivii au nevoie de bani, având o situație financiară mai proastă, unii dintre ei. Dar, într-adevăr, aș vrea să fac chiar mai multe, dar este peste limita puterilor mele. Am înțeles că ați avut și activități de învățare a limbii române, engleză? Da, am avut cursuri de germană, engleză și română. Și cât de deschiși au fost pentru a învăța? Sincer, păreau foarte interesați de cursurile noastre, marea majoritate. Am avut elevi chiar care stăteau peste program pentru a învăța mai multe și care prindeau foarte repede limba noastră. Deși este o limbă destul de dificilă, făcând diferență cu limba arabică, era destul de dificil pentru ei să înțeleagă. Cum a fost să interacționezi cu oamenii din țările arabice? Sincer, a fost foarte interesant pentru că am învățat foarte multe despre cultura lor, lucruri pe care nu le știam sau lucruri pe care le știam într-un mod eronat. Acum am învățat, de fapt, ce și cum stă treaba. De asemenea, a fost foarte interesant schimbul de idei, diferența dintre mentalitatea lor și mentalitatea noastră. Este vreo experiență care te-a marcat la centru? Da, sincer, prima oară când ne-au invitat la masă și au gătit ei, pentru că noi nu ne așteptam, noi ne pregăteam să plecăm, doar că unul dintre refugiați ne-a oprit, ne-a invitat la masă și am mâncat împreună. A fost foarte interesant. Eu de obicei mănânc cu familia sau cu prietenii foarte apropiați și a fost o modalitate bună de a ne apropia mai mult de ei. Cât de mult te-a afectat pe tine ca persoană această experiență? Sincer, văzând situația în care se află, am fost destul de marcată
Ei sunt niște oameni foarte confuși, vin din niște țări cu probleme, apoi ajung aici, nu știu limba, nu știu legile, nu știu mai nimic și tot ce au este ajutorul oamenilor de la centru, angajații de acolo și a altor persoane din exterior, care se cunosc, dar în general nu. Oricum ei sunt niște oameni foarte confuși. Ce am putea face noi, cetățenii, ca să-i ajutăm mai mult? În primul rând să-i acceptăm. Să nu mai ascultăm tot ce se spune la știri și în ziare și peste tot despre ei. Mai întâi să-i cunoaștem și după să ne afirmăm. Alt lucru pe care am putea să-l facem sunt donațiile. Mâncare, haine, bani, nu sume mari. Chiar și o sumă mică poate să-i ajute foarte mult. În ultimul timp, un val foarte mare de refugiați a lovit Europa, dacă pot să spun așa. Da. Ce părere ai despre aceasta? Sincer, nu este zi în care să nu aud vreo știre despre refugiați și despre numărul mare de refugiați care vin în Europa. Lucrând cu acești oameni, pot să spun că nu sunt speriată de ei. Am văzut ce fel sunt niște oameni buni, nu garantez că sunt cu toții, dar cei pe care i-am cunoscut sunt niște oameni buni care doar vor să fie ajutați. Dacă ar fi să repeți sau să continui această activitate, le facem? Sincer, mi-ar fi plăcut să continui această activitate, doar că sunt clasa 11 și este un an destul de dificil, așa că nu mai continui, dar sincer, dacă aș avea timp, mi-ar plăcea să continui să merg la centru și să predau. Mergând în ceață, cu visele spulberate și cu speranțele într-un buzunar, acești oameni încearcă să mai prindă acea fărâmă de viitor care le-a rămas, acel foc care, speră ei, le va aprinde iar torța speranței și le va ghida drumul către o schimbare, către un capitol nou și către locul pe care nimeni nu are asigurat, viitorul. Însă lor nu le va fi de ajuns o simplă torță, pentru că, în momentul în care vântul trecutului va bate din nou, le va putea stinge această pornire pe care o au și, din nou, vor ajunge pe un drum întunecat, singuri. De aceea, cu toții suntem oameni și conștientizăm, iar lucrul pe care trebuie să-l realizăm acum este că, dacă am fi fost noi în locul lor, câți ar fi încercat să ne ajute și, astfel, cui ar păsa de ce se întâmplă? Nu ne dăm seama că podul către ziua de mâine este întotdeauna nesigur și că toți primesc o singură șansă de la viață să-l aleagă pe cel potrivit, urmând ca cea de-a doua șansă să ne o acordăm între noi.